Încercați să prezentați voi. Bună ziua, bine ați venit astăzi aici. Proiectul Asociației Sfântul Stelian continuă. Împreună cu toții dăruim speranța aceasta. Acesta este și mesajul asociației. Și uitați, aici în spatele nostru se află un exemplu, avem un exemplu concret că atunci când se dorește, când comunitatea se unește pentru un proiect atât de important pentru Vrancea, construirea Centrului Terapeutic pentru Autism Sfântul Stelian, putem spune cu toții, da, se poate. Intrăm în faza a doua a proiectului. Vor urma următoarele 4 construcții și aici putem spune că se va crea un centru unic în România. Va fi un hub care va integra tot ceea ce înseamnă terapii pentru copiii cu autism. Așa cum spuneam, aici va fi un hub unic în România, pentru că va include tot ce înseamnă terapii pentru această problemă cu care se confruntă copiii cu autism. Și poate să-ți povestească profesionist așa cum trebuie ce va însemna acest hub aici la Fargaș, la Centrul Terapeutic pentru Autism Sfântul Stelian. Noi avem o viziune sistemică unde o să integrăm toate terapiile, da, specifice autismului, TSA-ului, dar mai important decât atât, încercăm să nu mai fragmentăm ceea ce se face acum în privința autismului, adică să unim familia, să unim specialiștii, să unim școala și comunitatea, pentru ca incluziunea să aibă loc. Până în acest moment, această incluziune, din păcate, se face fragmentar. Ne dorim foarte mult ca aceste familii care au copii cu autism să nu mai ducă această povară a deplasărilor, a dificultăților economice, a dificultăților de acceptare în școală. Noi să fim un liant, să putem să facem acele programe de parenting pentru acești părinți, să putem să avem o cale de legătură, de comunicare cu instituțiile de învățământ, cu ajutorul doamnei inspector general Marcu, cu siguranță se va realiza acest lucru. Vom face cursuri inclusiv și workshop-uri cu acele cadre didactice care au în componența claselor copii cu autism, pentru că, din păcate, se vorbește mult despre autism și se cunoaște foarte puțin. Ei au nevoie de atenție, au nevoie de grijă, au nevoie de specialiști. Eu m-am gândit și toată echipa noastră ne-am gândit la o variantă multidisciplinară, o echipă mare, din care să facă parte toată lumea, ca să spun așa, inclusiv comunitatea va fi parte integrantă din acest proiect. Clădirile, așa cum spunea Bogdan, vor fi în număr de 4, vor include cabinete de psihoterapie, cabinete de evaluare psihologică, cabinete de pediatrie, cabinete de neurologie și psihiatrie pediatrică, kinetoterapie, logoterapie, creație și ce mai este nevoie. Cred că din acest proiect, mie personal, cel mai frumos mi se pare clădirea dedicată părinților, pentru că, dragii de ei, din păcate, nimeni nu se ocupă de soarta lor, ca să spun așa, și ei au nevoie de cineva care să-i asculte, care să-i înțeleagă și să le ofere nu doar speranță, ci și soluții la problemele pe care ei le au. Uneori, adeseori, de fapt, acești părinți sunt lăsați deoparte și le se spune trebuie să faci aia, trebuie să faci aia, trebuie să faci aia, fără să li se dea o soluție concretă și fără un dialog de la suflet la suflet. Și asta ne dorim noi aici, să vină în familie, să vină împreună, să aibă un moment de respiro, că cineva se ocupă de copilul lor în integralitate și să apară, bineînțeles, și rezultatele dorite. Noi lucrăm la acest proiect, de fiecare dată îmbunătățim fiecare secțiune și ne mai vine câte o idee, o punem pe hârtie și încercăm ca atunci când vom deschide și vom tăia panglica a centrului, toate aceste lucruri să fie puse la punct. Și pentru că am vorbit despre comunitate, Bikers for Humanity, reprezentată aici de Cristi Cubaru, se va implica foarte mult în această fază a doua a proiectului. Cristi, dacă poți să ne spui și tu câteva cuvinte. Cu drag.
Pot să fac cu drag și vreau să-i mulțumesc domnului primar, amândouă. Amândouă. Așa, vreau să-i mulțumesc domnului primar pentru acel telefon, pentru că de la un telefon a plecat totul. Eu cu oamenii ăștia minunați de la Asociația Sfântul Stelian, Ocrotitorul Copiilor, nu mă cunoșteam. Nici cu domnul primar nu prea mă cunoșteam. Salut, sunt primarul de la Focșani, ce mai faci, Cristi? Uite asta, în câteva cuvinte. A venit foarte repede acel da, cu mare drag, cu atât mai mult cu cât anul acesta Bikers for Humanity împlinește 10 ani, cu atât mai mult cu cât asta este prima acțiune în județul meu natal. N-aveam cum să o ocolesc la infinit. Mărturisesc câțiva ani am ocolit-o să n-aud discuții că face la el acasă, că nu știu ce. Dar acum, la aniversarea noastră de 10 ani, mi se pare că astrele s-au așezat atât de frumos încât proiectul ăsta, toate sunt de suflet, dar ăsta va fi special cel puțin pentru mine și soția mea, care suntem de aici, din părțile locului. Ceilalți voluntari, care vor veni în număr de vreo 300-400 în iulie, sunt din toate colțurile țării. Motocicliști voluntari sau pur și simplu oameni care rezonează cu Bikers for Humanity. E inutil să vă spun că e o promisiune din suflet. Cei care știu ce am făcut în ultimii 10 ani știu că ne ținem de cuvânt și nu ne oprim până nu ne ducem proiectul la bun sfârșit. Iar pentru noi, treaba a început deja, cu telefoane, cu mobilizare, cu înscrieri, Vă invit să veniți în iulie să vedeți furnicarea aici, o să turnăm acele fundații, după care noi, Bikers for Humanity, ne obligăm să ridicăm pavilionul care ne poartă numele, destinat evident copiilor cu autism și părinților care îi însoțesc. Suntem nu bucuroși, ci foarte bucuroși și foarte mândri că facem parte din acest proiect. Știu că este puțin mai greuț pentru noi, ușor mai dificil, dar nu ne lăsăm. Pentru cei care nu ne cunosc, noi nu suntem salariați, noi nu avem salariați în Bikers for Humanity, noi facem asta în timpul liber. Toți avem joburi, avem familie, avem și alte treburi, dar este, din punctul nostru de vedere, cel mai bine și cel mai frumos petrecut timp liber pe care îl avem noi de un deceniu încoace și vă mulțumim toată inima că ne lăsați să facem asta. E o bucurie și o onoare pentru noi. Mulțumim. Domnul Cristi Misail este, după cum știți, ambasador al acestui proiect, al Asociației Sfântul Stelian și mulțumim pentru că s-a implicat 100% în realizarea acestui proiect. Da, vă mulțumesc că într-adevăr aici nu sunt în calitate de primar al municipiului Focșani, sunt în calitate de ambasador al Asociației Sfântul Stelian. Ar fi inoportun să vorbesc în numele comunității locale, este alături de noi domnul primar al Comunei Reghiu. Într-adevăr, așa cum a spus și domnul Cristi Crubaru, focșăneanul nostru, a pornit de la o simplă discuție, de la o idee de a avea în primul rând acel spectacol de caritate pe care l-am organizat sau l-a organizat Asociația Sfântul Stelian, Rock for Hope. Știind afinitățile domnului Cristi pentru acest gen de muzică, ne-am gândit Cristi, ok, și eu cu Cristi, dar atunci. Mai mult pentru asta am apelat. Și de aici s-a dezvoltat întreaga idee de colaborare și mulțumesc încă o dată în numele tuturor, pentru că Bikers for Humanity este un partener important al Asociației Sfântul Stelian, așa cum sunt foarte mulți alți parteneri cărora le mulțumim pe această cale. Sunt unii care doresc să-și păstreze confidențialitatea și identității, pentru că așa este uneori normal și așa știți că se mai spune că trebuie să transpire banul în mână până când faci o binefacere și când vrei să-ți ții toate aceste lucruri doar pentru tine, dar trebuie uneori să ne și implicăm activ, pentru că fără o astfel de implicare nu s-ar putea realiza acest proiect minunat pentru acești copii care au mare nevoie de noi și nu numai copii, așa cum spunea foarte bine și doamna, au nevoie inclusiv părinții. Foarte mult au nevoie părinții și în Focșani sunt foarte mulți care într-adevăr au nevoie de un sprijin real, fiind aici foarte aproape de municipiu, într-o zonă senzațională, într-o zonă mirifică. Cred că vor găsi cu toții liniștea de care au nevoie și mai ales sfaturile de care au nevoie, pentru că este foarte important să dăm
acestor copii o speranță de viață, mai ales că aici, iată, suntem împreună cu toate autoritățile publice și județene. Mulțumesc și domnului prefect, mulțumesc și doamnei inspector general adjunct și Direcției Generale de Protecție a Copilului în cadrul Consiliului Județean și tuturor celor care se implică activ pentru acest proiect, pentru că, așa cum s-a spus, este un proiect probabil unic în România, un proiect de care pot beneficia nu numai copiii din Vrancea, ci toți copiii din țară. Și încă o dată felicitări tuturor celor care au avut această inițiativă, felicitări celor care se implică și așteptăm în continuare cât mai mulți susținători acestui proiect, pentru că pic cu pic se face rai. Și aici este chiar un colț de rai unde putem să ne bucurăm cu toții la finalul acestui proiect de o realizare unică. Vă mulțumesc și Doamne ajută să ajungem la inaugurare. Mulțumim. Domnul prefect. Da, bună ziua! Să știți că de fiecare dată când am un astfel de eveniment, îmi pun în cap de dimineață, cel puțin de astăzi, ce ar trebui să spun. Am ajuns aici și să știți că tot discursul pe care mi l-am pregătit l-am aruncat la coș. În primul rând pentru că simt o energie pozitivă de acestui loc și sunt convins că locul a fost ales nu întâmplător. N-am vorbit cu cei din asociație, dar sunt convins că Dumnezeu are un rol aici și uitându-mă la peisajele din dreapta și ceea ce este în jurul nostru, simt această energie. O energie care sunt convins că este pozitivă pentru a duce mai departe acest proiect. De lăudat este la acest proiect și faptul că toată finanțarea, dacă nu mă înșel, este aproape mare, doar din donații și sponsorizări. Bineînțeles că sunt impresionat că există voluntari și mă uit în dreapta și în stânga și este efectiv de apreciat. Și a doua idee pe care vreau să o scot în evidență este, cred că ne dați o lecție, pentru că noi, cei care suntem astăzi în anumite funcții, constatăm că românii sunt dezbinați. Suntem dezbinați în comunități. Ceea ce faceți dumneavoastră aici, ne dați o lecție că acest lucru se poate realiza și poate fi un lucru comun, un lucru în care noi să realizăm ceva pozitiv pentru comunitate. Și cred că aceste lecții trebuie să o învățăm. Trebuie să mai venim la aceste evenimente, să învățăm aceste lucruri. Și așa cum spuneați, dacă ajung cei 300 de voluntari aici în luna iulie, am să încerc să fac timp să fiu și eu prezent, ca un om normal, firesc, care face parte din clubul de motocicliști din Focșani, și să încerc să contribui și eu pentru prima dată aici pentru acest minunat proiect pe care dumneavoastră încercați să-l faceți și sunt convins că va fi un proiect, așa cum a spus și domnul primar, nu neapărat la nivel local, cât și la nivel național. Mai trebuie să mai punctez faptul că acest proiect este un proiect care va ridica Vrancea la un nivel destul de înalt și trebuie să promovăm aceste proiecte. Și ceea ce mi-a spus dimineață sau ceea ce mi-ați spus că m-ați invitat la acest proiect, că v-ar plăcea să fiu și eu prezent aici, cred că da, aș fi în fiecare zi dacă știu că ar fi de ajutor. Eu voi încerca din poziția pe care am și ca om simplu și ca prefect al județului Vrancea să susțin cât pot acest proiect cu toate puterile mele. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați invitat. Mulțumesc. Mai întâi aș vrea să-i felicit pe toți cei care au contribuit la realizarea acestui proiect și pentru că am fost alături de o parte a echipei din Asociația Sfântul Stelian cu mulți ani în urmă în domeniul educațional. Acum, în calitate de inspector școlar general, observ că visul acesta de a nu mai reproșa instituțiilor că nu se face destul, cred că este atins, anume că fiecare om poate participa la binele celuilalt și cred că acesta este și obiectivul pe care și l-a propus întreaga echipă a asociației. Desigur, ca reprezentant al Inspectoratului Școlar, vă asigur de faptul că va fi un parteneriat
corect, cinstit și eficient, pentru că instituțiile care se ocupă cu învățământul special sunt instituții eficiente în județul Vrancea și mă refer în primul rând la centrele școlare de incluziune, însă mă gândeam și la un alt lucru, și anume că acești copii cu autism sunt un dar pentru noi. Ne oferă această posibilitate de a răsplăti avantajele cu care ne-am născut și pentru care n-am făcut mare lucru. Am fost dăruiți să avem o capacitate cu care să muncim, cu care să ne folosim ca să ne bucurăm de toate darurile pe care Dumnezeu le-a lăsat pe pământ și prin intermediul acestor copii putem să răsplătim toate aceste daruri. Cred într-o educație holistică, cred într-o educație a oamenilor valoroși și închei cu aceleași felicitări, acelea care să se refere la faptul că doar împreună putem să avem un asemenea proiect împlinit. Îi felicit pe cei care se implică zi de zi, nu sunt doar discursuri formale, ci pur și simplu e o echipă întreagă care lucrează și deja văd în această zonă proiectul nu doar pe afișe, ci pe pliante, ci chiar văd în ochii oamenilor această speranță că vor reuși. Asta se va întâmpla cu siguranță și știm că încă din mitologie locurile într-adevăr nu sunt alese întâmplător, sunt binecuvântări și cred că avem această binecuvântare a lucrurilor cu rost care se vor întâmpla aici. Mulțumesc tare mult! Ce să vă spun? În primul rând, mulțumesc că ați răspuns invitația asociației și participăm împreună la această deschidere a etapei a doua a lucrărilor. Mulțumesc asociației că, încă o dată, mulțumesc asociației că a ales comuna noastră și acest loc minunat pentru construirea centrului și pentru faptul că, într-un fel, punem comunitatea noastră din localitatea Reghiu pe hartă prin acest proiect. Mulțumesc! Mulțumim! Și noi mulțumim. Cu toții vă spunem din suflet și din inimă, împreună dăruim speranță mai departe. Proiectul intră în faza a doua și vă așteptăm când vor începe împreună cu Bikers for Humanity și cu întreaga comunitate lucrările la faza a doua a proiectului. Mulțumim din suflet. Împreună dăruim speranță. Doamne ajută!